Salutare autosuperficialilor! Scuze pentru zgomote, astăzi suntem la Volkswagen Norville, Râmnicu Vâlcea și tocmai ce filmăm acest minunat Volkswagen ID.Buzz Cargo sau ID Cargo, nu știu exact dacă se mai păstrează bazul la versiunea asta. Tocmai au primit două mașini ieri. Una dintre ele este un ID.Buzz, din câte am înțeles, o versiune specială full option, e în showroom. Din păcate nu pot să vă arăt decât niște cadre scurte, simple cu mașina, pentru că este foarte multă vânzăreală în showroom, foarte multă lume vine să o vadă. Dar sperăm ca zilele următoare, când o să fie liniște, probabil în weekend, o să tragem și niște cadre detaliate. Din păcate, deocamdată nu este nicio mașină de drive test sosită și încă nu avem nici fișele tehnice de la mașină. O să le scoată astăzi cei de la vânzări și o să mi le dea ca să putem data viitoare să detaliem. Dar până atunci, hai să vă arăt un pic cum arată mașina asta. ID.Buzz, se păstrează bazul, ID.Buzz Cargo. Asta e interiorul, e o mașină pe care de-abia au scos-o acum de la spălat și cred că nu este nici activată, pentru că mi-a dat niște mesaje la interior de eroare. Bine, de eroare, de activare. Ok. Ce pot să vă spun, versiunea asta cu scaunele în față de cealaltă versiune normală Veno de familie e un pic mai cheală și are funcțiile un pic diferite, sau cel puțin la interior aici, în față, se prezintă altfel și e și normal. Și materialele sunt altele, e un plastic tare, dur. Aici pe bord, la cealaltă, n-am observat să aibă protuberanțele astea, dar pentru o dubă cargo este mult mai util sistemul ăsta. Avem sistemul pe care l-am văzut în ultima perioadă pentru fumători, cu o scrumieră detașabilă. Aici avem controlul luminilor, dezaburirea în spate, deși nu știu ce ar putea dezaburi în spate. Da, o să ne lămurim în perioada următoare, sau probabil a rămas sistemul ăsta care e pe toate, nu l-au adaptat, dar vedem. Ok, lampa de ceață spate. Ăsta e volanul, e același pe toate versiunile, sau cel puțin arată la fel. Reglaj pe verticală manual. Ok. Văd că nu e și pe adâncime. Ușile la fel sunt designul clasic, să-i spun, sau designul comun pe ID.Buzz, deci nu diferă de la o versiune la alta, diferă doar materialele astea, care aici sunt plastic tare, dar arată destul de bine. Plastic tare. Controlul pentru... uite, are și o funcție de blocat ușile mașinii. Controlul pentru oglinzi și geamurile. Controlul geamă. Haideți să urcăm un pic. Nu știu dacă se vede, e destul de înălțat și încă nu m-am obișnuit cu stilul ăsta de urcat. Trebuie să pui piciorul aici și după aia te urci la interior. Să punem pauză, să trecem pe ultra wide și să vă arăt un pic pe viteză și interiorul. La interior este consola comună și pe celălalt model. Fantele astea de reglaj și control al aerului, care par destul de solide. Plasticul pare un plastic foarte bun. Încercăm să pornim mașina, pornire la buton și deocamdată îmi spune eroare auto hold. Hai să vedem dacă reușim să deblocăm. Nu e activată mașina. Este proaspăt scoasă și atunci, ca să nu facem vreo prostie, o lăsăm exact cum e. Să vedem dacă putem porni. Nu, nici aici nu merge. O să încercăm să explicăm așa rapid pe sec ce avem în mașină. Aici este maneta schimbătorului de viteză, de fapt de viteză. O pui în drive, în B, în modul recuperare
energie pe frânare sau pe coborâre în pantă, neutral și spate. Se întoarce, se sucește. Ok, e sistemul pe care l-am văzut și pe ID3. Uite că tot mi-a sărit în ochi aici o mufă USB-C pentru încărcare telefon în partea asta. Și aici două mufe USB-C pentru încărcare telefon și cu un spațiu în care poți să bagi telefonul, nu cred că are wireless charging. Tot la volan revenind, controle cu feedback haptic și am văzut la cealaltă că dacă tragi așa, îți simte comanda și merge și în stilul ăsta. Ok, limitator de viteză, deci uite, încercăm să setăm lucruri și nu e pornită. Ok, deci probabil de aici am accesat mai multe sisteme pe care le vedem aici pe ecranul din față. Este foarte util din poziția asta, eu am 1,78. Volanul stă super bine, este foarte bine poziționat. Vederea în față nu mi este obturată. Și dacă ne uităm stânga-dreapta, avem și geamul ăsta aici care îți permite să vezi pietonii la trecerile de pietoni. E o suprafață vitrată extrem de mare. Până acum chiar n-am întâlnit pe o mașină un unghi atât de amplu de vedere de aici, de pe scaunul șoferului. Probabil la cele la care se prelungește parbrizul, în partea asta, acolo este mult mai multă vizibilitate. Ok, consola centrală la fel cu feedback haptic și totul digital, cu niște butoane ușor de văzut. Uite, pare că ar vrea să se aprindă ceva, dar nu funcționează. Din nou, două canale de inserție a aerului în habitaclu, foarte ușor de închis, reglat. Butoanele astea par destul de bine făcute, că știți că în general la mașinile din anii precedenți, dacă le ții mult în soare, unele încep să crape. Nu mai funcționează. Aici era și un spațiu unde poți depozita o ceașcă de cafea și în partea asta încă ceva. La cealaltă, pe echiparea de vârf, se trage, se desface și are două spații speciale pentru cănile de cafea. Pe ușa pasagerului, la fel, controlul geamului electric. Și încă o mufă USB-C. Deci avem mufe USB-C 2 acolo, 3, 4. Să tot încarci telefoane. Ok, aici are și un spațiu în care poți să pui diverse. Este și ușor cauciucat să nu zdrângăne. Uite, și materialul ăsta, vă dau mai aproape să vedeți textura. Da? Aici, la fel, e un plastic un pic mai lucios, dar arată ok. Și miroase drăguț la mașină nouă. Ia să vedem. Și ăsta se lasă ușor, ca să nu-ți vină peste picioare și să te lovească. Un spațiu acolo pentru depozitare carduri sau actele mașinii și fise. Și din nou avem acolo controlul pentru anularea airbag-ului, acolo undeva în dreapta, nu pot să întorc în momentul ăsta. Anularea airbag-ului pasagerului în caz că, deși nu văd aici, prinderi pentru scaun copil. Ok, iar bancheta asta este o banchetă de 2 persoane și, sincer, este foarte mult loc. Uite, mă vedeți pe mine acum unde sunt și cam cât spațiu ar fi acolo. Mâner de prindere, iarăși o chestie foarte faină. Foarte multe mașini care costă foarte mult nu au opțiunea asta cu lumină la oglinda vanity, la fel și aici, la șofer. Nu apăsăm SOS-ul, astea nu se aprind deocamdată. Probabil asta e o avertizare, deschidere ușe. La cealaltă mașină poți să controlezi deschiderea ușilor laterale din buton, sunt automate, sau poți să dezactivezi funcția asta. Luminile de interior, de habitaclu și butonul de apel la Service plus SOS-ul, care sperăm să nu fie cazul să îl folosiți.
În mare, cam asta e la interior. Sper să nu scape ceva, uite și cheile. Cam așa arată cheia. Asta e un pic mai simpluță față de cea de la modelul celălalt. Hai că s-a aburit și deja se duce și lumina. Uite, este un pic mai dificil de urcat și coborât, dar probabil în timp te înveți și îți creezi tu o mișcare. Hai să desfacem un pic, dacă toți suntem aici, să desfacem și în față, deși nu e mare lucru de văzut. Este practic făcută să ai acces la lichidul pentru... Da, încă nu e setat, este prins acolo jos lichidul de parbriz și în rest nu cred că ai de ce să umbli aici. Cel puțin, nu noi, doar cei de la service. Deschiderea ușii. Cred că am blocat-o, am reușit. Hai să vedem să o desfacem din cheie. Am revenit, într-adevăr, asta făcea butonul la bloca ușa, deschiderea. Ok. Ușa colisează în partea asta, un sistem foarte simplu, un pic zgomotos, dar pare mult mai solid decât la versiunea cu uși electrice, care, apropo, și scârție. Am tot văzut prin diverse review-uri. Nu este încă mașina finisată sau gândită de designeri sau de partea tehnică a grupului Volkswagen. Încă mai are mici probleme, dar astea se mai reglează și după rechemările la service. Deocamdată funcționează. O singură chestie văzusem, se prinde undeva cheierul ăsta, în timp începe să se prinde acolo în ușă. Da, asta era la un YouTuber. Ăsta e spațiul la interior. Un spațiu destul de generos. Totul e spartan, că se vrea o dubă de marfă. Și eventual poți, uite, asta e o idee foarte bună, să faci conversie și să-ți o faci dubă de ieșit în natură în weekend și în timpul săptămânii să car marfă. Deși modelul celălalt are și un sistem special pentru așa ceva. Hai să vedem și în spate. Deschiderea se face individual de aici. Deschide ușa, rămâne blocată în partea aia. Și aici mai are încă un mâner pentru deschiderea celei de-a doua uși. Și iată de ce se spune ID.Buzz Cargo. Un spațiu mai mult decât generos. Cam asta este mașina. Asta e prezentarea, scuze dacă e făcută un pic așa în grabă, dar nu mă așteptam nici eu să pot filma mașina asta. A fost trasă undeva deoparte și dacă tot am prins-o lăsată singură aici, am zis să tragem niște cadre. Uite, avem și o priză de 12V în spate. Sisteme de printere pentru plase și acolo încă una. Am desfăcut aici, probabil nu trebuia să desfac. Sistemul de siguranțe și în rest un spațiu pentru depozitat triunghiul și nu știu, aici nu cred că se poate umbla, cel puțin așa se vede, are niște prălice de prindere acolo, 1, 2, 3, 4 din câte văd și încă 2 aici în partea din spate. Aici mai avem ceva, dar iarăși nu cred că trebuie să umblăm noi la el. În rest, dacă aveți întrebări, puneți-le în rubrica de comentarii și promit că am să fac o filmare specială în care am să și răspund la toate întrebările. Scuze pentru zgomotul din spate, e și o vulcanizare aici la Norville. Deci, cum spuneam, puneți întrebările în rubrica de comentarii și am să intru în detalii. Și între timp o să-mi fac și temele și o să vin și cu date tehnice și probabil în următorul, de fapt sigur în următorul clip, o să putem să discutăm în amănunt și despre interior și toate funcțiile pe care le are mașina asta minunată. Hai să-i dăm târcoale, eu vă salut, vă aștept să vă înscrieți, să vă abonați pe canal, deși am înțeles că algoritmul acum nu mai pune preț pe câți abonați ai, dar dacă vreți să fiți la curent cu noutățile, chiar o să avem acces la foarte multe mașini recent apărute
Nu o să fac un review in-depth cum fac toți ceilalți, niciodată nu mi-am propus să fac lucrurile astea, nu sunt un pasionat sau nu sunt foarte bun pe partea tehnică. Eu o să vă prezint mașina exact cum este ea și din punctul de vedere al unui om care ia contact prima dată cu aceste mașini. Pentru review-uri mega detaliate sunt alții mult mai bine pregătiți pentru treaba asta, dar dacă vă place stilul ăsta și mai ales dacă vă plac și fotografiile, pentru că de cele mai multe ori cu mașinile pe care le luăm în drive test mergem în niște locații foarte faine și facem niște fotografii, zic eu, destul de bune. Intrați pe site, este pus în descriere și de acolo hai să facem o comunitate frumoasă și să creștem împreună. Ce să zic, spor în toate și sărbători fericite!